Prodan, mort fulgerător la 44 de ani, a dat astăzi ultima sa reprezentație pe un stadion de fotbal. Sicriul său a fost depus pe Arena Națională pentru ca prietenii să-i spună rămas bun. Fotbaliști sau oameni simpli care au vibrat la victoriile Stelei și ale Naționalei cu Daniel Prodan pe teren au venit să-l plângă și să-l salute pentru ultima dată pe Didi, așa cum îi spuneau apropiații. Didi a fost sufletul echipei. Cu ochii în lacrimi și privirile în gol, colegii din generația de aur a fotbalului românesc au purtat pe brațe sicriul lui Daniel Prodan. Marius Lăcătuș, Gică Popescu, Adrian Ilie, Miodrag Belodedici, Bogdan Stelea, Viorel Moldovan, Toni Doboș și Basarab Panduru au venit la căpătâiul lui Didi, cu gândul la tânărul optimist care pleca de acasă din satul mare în urmă cu 24 de ani ca să cucerească lumea fotbalului. Era un om ca să spun așa, de grup. Făcea parte, cred că, din familia fiecăruia dintre noi. Deja nu mai ne consideram, să spunem, prieteni, eram ca o familie. Stânca din apărarea Stelei, a Naționalei și a lui Atletico Madrid a plecat dintre noi la doar 44 de ani, răpus de un infarct. Este un moment greu și îl accept cu greu. O să rămână veșnic în sufletul meu, Didi. Am pierdut un prieten, un mare fotbalist, un mare caracter. A fost șocant și este în continuare, nu revin. Pentru unii a fost imposibil să vorbească la trecut despre Didi, iar cei care au reușit cu greu și-au amintit că era responsabilul cu voia bună, indiferent de situație. Un om care ne scotea din orice fel de situație nefericită printr-o vorbă dulță. Ceea ce făcea este incredibil, ce optimist transmitea și ce stare de bine. Suporterii care s-au bucurat la succesele Stelei sau ale României cu Prodan pe teren, la Arena Națională să-și a rămas bun, iar rivalitatea de o viață dintre Steaua și Dinamo a fost uitată în aceste clipe de doliu pentru sportul românesc. Antrenorul dinamoviștilor, Ioan Andone, a stat cu ochii în lacrimi la căpătâiul lui Daniel Prodan. Un jucător care a fost poate unul din cei mai mari fundași centrale ai României, cu performanțe, unul familist, un băiat deosebit. Am aflat astăzi că fiica lui împlinește 19 ani. Doamne, ce zi nenorocită, cred că. Jucătorii Stelei, cei ai Gordiei Chiajna, dar și alți oameni din fotbal, au aprins o lumânare în memoria lui Didi, iar spre seară, la Arena Națională a ajuns și Galeria Stelei. În urma lui rămân 2 copii și o soție, care vor purta cu mândrie un nume mare al fotbalului românesc. În vârstă de 16 ani, băiatul regretatului fundaș român joacă și el fotbal la nivel înalt. Drumul lui Didi pe această lume se va încheia mâine la ora 14, când va fi înmormântat în cimitirul din Pipera. Dumnezeu să îl odihnească! După moartea lui Daniel Prodan, mulți au întrebat de ce la solicitări grave ajung uneori doar ambulanțe cu asistență, așa cum a fost și în cazul fotbalistului, chiar dacă pentru el nu se mai putea face nimic. Asaltat de apelul de ambulanță din București lucrează cu jumătate din personalul de care ar avea nevoie. Autoritățile vor să angajeze în toată țara 500 de medici, asistenți și ambulanțieri și să cumpere peste 100 de salvări în următorii 4 ani. Infarct miocardic, merge 787, da? Faceți transmisie de date, vedeți dacă este infarct miocardic și ne comunicați, eventual vă trimitem un echipaj C în ajutor. Dispeceratul Serviciului de Ambulanță București Ilfov, ora 14:30. Toate echipajele sunt pe teren. Printr-un apel se solicită ajutorul într-un nou caz. Ar fi necesară o ambulanță cu medic, însă niciuna nu este disponibilă în acest moment, așa că este trimisă una cu asistent, care se află cel mai aproape. Ulterior, spre pacient va fi redirecționată și o echipă cu doctor. În 24 de ore se primesc aproximativ 1200 de asemenea apeluri, iar echipajele se străduiesc din răzputeri să le acopere. De peste 10 ani de zile, în care nu s-a permis angajarea decât a unui om
după ce plecau 7 din anul 2013, ni se taie din statul de funcții cele 688 de posturi vacante, ceea ce permanentizează un deficit de personal de peste 50%. În plus, 3 sferturi din cele 184 de ambulanțe au norma de serviciu îndeplinită și sunt mai vechi de 7 ani. La acest serviciu de urgență pentru Capitală și Ilfov există 4 tipuri de ambulanță, pentru că responsabilii încearcă să rezolve și cazurile simple prin consultații la domiciliu. Alături de ambulanță, la solicitările bolnavilor răspund și angajații SMURD. În București sunt 1800 de paramedici pregătiți să acorde primul ajutor și cam 260 de medici din spitale de urgență, care lucrează prin rotație pe ambulanțele și elicopterul SMURD. În total, aici sunt 28 de ambulanțe și 4 unități de terapie intensivă mobilă, prea puține față de necesar. Este un număr însă care în momentul de față, pentru că noi asigurăm și activitatea din UPU și aici, la celelalte spitale, este un număr insuficient. Probabil în București ar trebui să existe undeva spre 8 mașini de terapie intensivă la SMUR, undeva la 10-15 mașini care de prim ajutor sau mașini cu asistent să fie o mașină cu medic. Așadar, sistemul este depășit, iar uneori copleșit de numărul de solicitări, mai ales că unii oameni sună la salvare pentru afecțiuni minore. Medicul coordonator din dispecerat este cel care decide ce tip de echipaj este trimis la fiecare caz în parte. Doctorii spun însă că de multe ori oamenii exagerează simptomele pentru ca situația să fie încadrată ca una de urgență și să fie trimisă o ambulanță cu medic. Chiar astăzi, unul dintre cele 3 cazuri a fost de genul acesta. Am evaluat situația de la fața locului și am trimis către spital cu un echipaj de prim ajutor. Un ordin de ministru emis în 2006 spune că în capitală ar trebui să fie un medic la 20.000 de locuitori. Asta în timp ce se angajează un medic la 10.000 de oameni. Au fost ani în care aveam asistenți, îi luam, munceam, îi formam și după 5 ani de zile plecau de aici. Autoritățile din sănătate cunosc situația și au promis că vor lua măsuri. În acest moment, Ministerul Sănătății are în plan suplimentarea posturilor la serviciile de ambulanțe din toată țara cu 500 de locuri. Ministerul Afacerilor Interne are în plan achiziționarea de ambulanțe noi. Medicii fac un apel la cetățeni să dea informațiile corecte când solicită ajutor, pentru ca echipajele să ajungă la timp. Sute de blocuri din toată țara au fost reabilitate în bătaie de joc de muncitorii responsabili. Inspectorul PRO a fost în control și a găsit apartamentele oamenilor inundate. Revenim cu dovezi imediat. O tânără de aproape 15 ani a fost bătută cu sălbăticie, dezbrăcată și umilită de 4 adolescente și un băiat, toți minori. Atacul a fost filmat chiar de agresor și postat apoi pe Facebook. Procurorii au decis ca 4 dintre agresori să fie plasați în arest la domiciliu, iar una dintre fete va fi supusă unei expertize psihiatrice. Dacă tinerii vor fi găsiți vinovați, vor fi condamnați la închisoare și vor executa pedepsa redusă la jumătate într-un centru de reeducare. Avertizăm că urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Gata, fă-și prostă! 4 adolescente au încolțit-o pe biata fată și au umilit-o în ultimul hal. Câte de dezbraci tu, 100 de dezbracați-mă, vă rog! Doar de geacă, dezbracă-te! Dezbracă-te de geacă! Lasă cameracul pe tine, dezbracă-te de geacă! Am zis de geacă, am zis de dezbraci! Totul s-a petrecut seara pe o stradă din zona parcului Mogheroș, în sectorul 6 al capitalei. Să mor tu pe... L-am prins pe ăsta! Cadru bun, cadru bun! Adolescenții agresori care au bătut-o pe fată au și filmat agresiunea și au amenințat-o că vor face publice imaginile, dacă ea va depune plângere la poliție. Victima a fost iubita actualului prieten al uneia dintre bătăușe. Contradictorii cu încă o fată. Amândouă au avut același prieten. S-au certat la telefon și au stabilit să se întâlnească undeva în zona parcului Mogheroș. La o zi de la bătaie, într-o conversație privată pe Facebook, victima le-a povestit prietenilor ce a pățit. Ele m-au chemat afară și eu am intrat în cursă. După m-au bătut pe o alee de lângă skate Mogheroș. M-au pus în genunchi, m-au tras de păr și mi-au dat palme și pumni.
După bătaie, părinții victimei s-au dus glonți la poliție. Nu-și pot imagina cum niște tineri au putut să o atace sălbatic pe fata lor de aproape 15 ani. Deci eu, ca tată, sunt distrus pentru ce s-a întâmplat și vreau să plătească acei nemernici.